bine că ați venit la mine la ceai. Mie îmi place să am invitați. Adică, bine, ceai, suc, ketchup, chestii de astea. Ding dong. Oh, Doamne, cred că e cineva la ușă. Oh, Philip. Bună. Ce cauți aici? Vroiam să văd dacă e loc și pentru mine la masă. Ei bine, du-te la stăpână, îmbracă-te în câine, nu așa, în sacoș, și dă-te și cere niște mâncare, măcar un bol să aducă de granule. Bine, pa! Oh. Da, știu, e super, super. Era Philip. Ce vroia și câinele ăsta amețit? Nu e amețit, e prietenul meu. Ce vrea prietenul tău? Mâncare. De ce ar vrea mâncare dacă știe că are mâncare? Păi stăpânul lui e și stăpânul meu. Și i-am spus să se ducă să mai ceară mâncare, ca să vină și el. Hei! Hei! Oh, Philip! Am adus un bol aici de granule. Felicitări! Hai, intră la ceai! Bine, să mergem! Știu, dar Filipul urât, deci un băiat cam, nu știu, nu mi se pare așa de... Hei, du-te și adu scaunul din baie. Bine! Se pare că Zoe și-a luat un parfum nou. Miroase oribil de drăguț. Dar trebuie să iau doar scaunul. Nu-i place de Filip, e un băiat rău. Nu e rău dacă ajungi să-l cunoști. Hai, te rog. Avea o jucărie. Hei! Aducea o jucărie cu el. Bine că ai venit. Și servește-te cu ce dorești. Da, cu ce dorești, dar vezi să lași pentru ăștia mici. Tu ești un haflea. Taci! Nu fi rea cu Filip. Zoe! Piper! Bine! Căluțel, ce-ar fi să mergem acasă? Noi nu suntem doriți aici. Ba, ești foarte dorită. Nu sunt dorită. Nu ești dorită. Ți-am zis? Adică ești dorită, dar îmi pare rău, m-a luat nervul. Nervii? Da. Alo? Da. S-a răsturnat! Nu se poate! Toate e nicio. Ok. Vrea cineva mâncare. Să punem casetofonul aici. Ce-ar fi ca noi să plecăm? Căluțel, mișcă-te! Noi plecăm. Ei bine... Oh, Doamne, ce ai făcut, mititelule? M-a răsturnat cu scaunul. N-a pățit nimic. Doar o mare vânătaie pe fundul meu de cățel. Da, n-ai pățit aproape nimic. Oh, ești foarte împiedicat, Filip. Lumea nu te vrea. De ce? Pentru că ești împiedicat. De-aia ne și certam. Serios? Da. Eu nu mai vin dacă fac probleme, știi? Nu vreau să fac probleme, așa că voi pleca. Nu pleca. Fetele n-au ce să spună. Francis, că ți-a oprit filmarea? La revedere. Filip, da? Băi, dar știi că ai făcut două. Ai grijă. Știi că ai făcut Da. două. Pa. Știi că ai făcut două. Ai făcut două. Firar, Filip ăsta e foarte împiedicat, dar e un prieten bun dacă ajungi să-l cunoști. Să-mi duc scaunul înapoi, pleacă de aici. Pleacă, huși! În baie. Parfumul meu. M-am dat parfum, m-am dat cu parfum. Ei bine, sunt foarte plictisită. Ar trebui să chem pe o prietenă, dar o să vină singură, cred. Pentru că de obicei lumea mă preferă, în loc să meargă la Piper. Pentru că Piper e o fată foarte rea. Să-mi pun...
rea. Nu-i place să am invitat decât pe ea și pe prietena ei mică. Dar trebuie să învețe că sunt și alte persoane în viața mea. Prietenele mele. Și, n-am visat. Și nu e de acord nici cu țestoasa mea. Gigi. Gigi, Gigi, my name is Gigi. Gigi, Gigi, my name is Gigi. Gigi, Gigi, my name is Gigi. Da. Țestoasă mai mare. Am și o țestoasă mai mare pe nume Leonardo. E din țestoasele Ninja, evident. E așa. Ok, nu contează. Trebuie să învețe că am și alți prieteni, nu doar pe ea. Ok. Asta e. Da. Ding dong! Fată cangur, ce faci? Bine. Am venit și eu la tine. Vreau să te întreb dacă poți să-ți mănânc din bolul cu granule. Sigur. Apropo, am nevoie la WC-ul. Bine. Hei! Am și eu nevoie acolo. Te rog. Zic că cam baie. Că ai făcut caca în cadă. Nu e frumos. Pleacă, uși, nu vreau să-mi vezi. Ei bine, cred că voi face un duș. Mă duc acolo. Da. Facem dușul, da. Să mă șterg prosopul și să mă dau cu parfumul lui Zoe.